Guvernării îi pasă de locuitorii municipiului Chișinău. Tocmai de aceea, în perioada anilor 2021-2025, au fost investite circa 6,7 miliarde de lei. Ministerul Energiei joacă un rol important în dezvoltarea infrastructurii energetice în Chișinău. Guvernul PAS a investit circa 1,84 miliarde de lei și continuă să investească cu scopul de a asigura un sistem de termoficare mai eficient și mai sustenabil. Domeniile de bază în care investește Ministerul sunt termoficarea centralizată, vouchere pentru echipamente eficiente, eficiență energetică în spitale și clădiri publice. Astfel, având ca scop reducerea pierderilor, creșterea eficienței energetice, protejarea mediului înconjurător și îmbunătățirea vieții chișinăuienilor. Aceste investiții înseamnă grijă față de oameni, față de locuitorii municipiului Chișinău.